Bună tuturor, sunt Diana Balerini, iar acest episod va stârni curiozitatea multora din voi. Eu sunt îndrăgostită de acest subiect și cred în el. Am apelat nu doar o dată la acest specialist și rezultatele sunt vizibile. Toate evenimentele importante din viața mea în ultima perioadă sunt ghidate anume de cifre. Invitata mea de astăzi ne va uimi cum cifrele ne pot schimba viața și parcursul ei. Elizaveta Moscalciuc, specialist în psihologia cifrelor, este alături de mine și ne va spune care sunt secretele lor. Bună, Elizaveta! Salutare! Bine ai venit la emisiunea mea și sper că va fi un episod foarte interesant și misterios, ca și cifrele. Ca și cifrele. Să vedem ce o să iasă. Știu că este un subiect controversat pentru unii, de ajutor pentru alții. Tu cum îl vezi acest subiect și ce feedback primești de la clienții tăi? În societatea de azi, da, noi deseori uităm cine suntem noi. Și ne străduim, parcă suntem fericiți, facem, ne zbatem să obținem tot ce dorim. Dar se adeverește deseori că ceea ce ne dorim noi, ca tare nu e ceea ce vrem noi cu adevărat. Dar sunt dorințele mamei, sunt dorințele soțului, dorințele nu știu cui acolo ea, dar eu vreau. Și să apare întrebarea, de ce eu nu mă simt fericită? Am obținut ceea ce am vrut. Unde e fericirea mea? De ce eu sunt în depresie? De ce la mine nu e ok în relație? Fiindcă nu ești conform dorințelor tale, nu ești conform drumului tău. Și atunci când vine persoana la mine la consultație, eu în primul rând dau toate măștile jos. Nu toate consultațiile mele sunt din astea care, oi, sărmănica de tine, oi, cât te înțeleg și așa mai departe, da? Multe cliente, vă salut ca apropo, da? Le sunt scuturate destul de bine, da? Okay. Ca aceste măști să cadă jos, ca ele în primul rând să fie sincere cu ele sau cu ei, în cazul bărbaților, și atunci când tu ești sincer cu tine, tu ești gata să auzi cine ești tu și să înțelegi că de mult ți-a fost dor de acea versiune cu care tu te-ai născut. Și cât e de aproape de tine ea. Și atunci când se dă toate măștile jos, tu ieși în lume și stai cu zâmbetul până la urechi și nu înțelegi ce se întâmplă. Da? De obicei cum îmi scriu, Eliza, după consultația de aseară, eu toată ziua zâmbesc și cu mine, și eu cu mine. Pur și simplu ți-ai permis să fii ceea ce ești. Atât. Eu vreau să încep de pe un teren curat, știi? Să încep cu mine. O să te rog și o să-ți dau voie să spui atât cât consideri tu despre ceea ce vezi în primele cifre ale dății mele de naștere, adică 2-3, sunt 23 mai 86, dar hai să începem doar cu primele, să nu ne ducem prea departe, pentru că este multă vorbă, dar vreau ca toată lumea să înțeleagă cum se citește startul vieții noastre. Aici merge vorba doar data de naștere, este cifra conștiinței, da? Conform cifrei conștiinței tale, 2 plus 3 este egal cu 5. Da. Cei care se ascultă, da? Ascultă acum, pot să se recunoască. Dar, apropo, eu acum, unele momente o să le descriu nu doar din perspectiva cifrei conștiinței, da? Noi când venim la consultație, sunt un spectru larg, apropo, foarte larg, de combinații pe care noi dăm răspuns la întrebări. Deci, în cazul tău, ești foarte libertină. Și iată, asta e punctul forte al tău. Și când un bărbat încearcă să te limiteze, mai degrabă l-ai trimite. Decât ai... Cum am mai trimis? Decât ai accepta să fii limitată. Exact. Da? Și asta nu e că este un oarecare egoism. Mulți ți-ar spune că ești egoistă. Nu merge vorba de egoism. Este vorba de acele limite personale cu care tu ești ok. Da? De aici până aici, chiar și când e vorba de soț, este limită personală. Exact. Nu ești persoana care trebuie să stai, mă scuzați de expresie, fund la fund, alături de soț sau de partener, cine ar fi. Tu te-ai înnăduși. Nu poți să reziști. Chiar dacă trăiți într-o casă, garantat că dormi în pat, în cămeri diferite. Ca regele și regina. Da. Cu cât succesul sau longevitatea relației depinde de faptul că, într-adevăr, trebuie să dormiți aparte. Ceea ce ține de mine personal. Da, personal de tine. Okay. Să dormi aparte. Da,
se finisează tot ce aveți de făcut în cuplu, apoi fiecare în camera sa. Dacă ar fi și în casa sa, și în mai casa bine. În genere ideal Ar fi fiecare la casa lui, da? Da, fiecare la casa lui, tu ai fi liberă, nimeni nu ți-ar spăla creierii, tu n-ai spălat creierii nimănui, apropo, da? Și e minunat. Fiindcă felul tău de a fi este nu numai că zicem că e libertină, dar ești foarte deșteaptă, e foarte greu de contrazis. Da? Și atunci când punctul tău de vedere nu corespunde cu a partenerului sau altor persoane, cam o leacă te irită. Dar este un momentul când, da, tu poți să accepti să taci. Asta vreau să spun. Că acea cifră cu care începe data ta de naștere, 2, da, este acel psiholog. Știi când să taci, știi când să vorbești, știi când să te expuni, cu cine să te sporești, cu cine să, mai bine, vezi când ai cu cine vorbi. Exact. Socoți că ai dreptate. Dumnezeu cu tine. Da. Eu așa spun. Da. Și îți cauți de treabă, da? Adică singură ești personalitatea care singură se adaptează. Apropo despre adaptabilitate, da? E destul de puternică, te adaptezi ori și unde. Garantez că una din cele mai mari frici era singurătatea. Asta garantez. Dar cred că la vârsta asta deja ai depășit-o. Exact. După 33, deja trebuia să se ducă într-o parte. Exact așa a fost. După 35, aș spune mai bine. Așa, până la am mai luat un pic de timp. Până la 35 am avut această frică de singurătate, de a rămâne singură. Chiar și în casă, să zic, că căuta mereu atenția cuiva sau să ies cu cineva la cafele, știi? Dar după 35 am înțeles că singurătatea este cel mai bun prieten al meu. Da, adică care e paradoxul, da? Ceea ce ne temem este ceea ce noi avem nevoie. Nevoie, da, exact. Ceea ce ține de carieră, de ceea ce fac eu? Ceea ce faci tu, principal să nu fie legată de un singur loc. Asta e foarte important. Tare mult ești axată pe extindere. Și dacă încă până acum nu te-ai extins, nu ai găsit posibilități de extindere, trebuie să o faci, că altfel tu n-ai să te realizezi. Extinderea nu se limitează la un singur oraș, nu se limitează la o singură țară, tot globul pământesc îți aparține. Wow! Încerc. Nu, am avut propuneri, am avut tentații, dar nu mă simțeam eu gata să fac acest pas. Dar poate de aici încolo, de ce nu? O să țin cont. Este important. O să țin cont de acest sfat. Da. Mai departe. Ceea ce ține de relații, de iubire, de schimbări? Ceea ce ține de relații, în orice relație ești axat în primul rând pe tine. Nu pe partener. Dacă vine un partener în preajma ta care caută tot timpul atenție, n-are ce căuta. Absolut. N-are ce căuta, că nu o să primească acea atenție. Doar atunci când tu ești minunată cu tine, ești fericită cu tine, obții ceea ce vrei tu, doar atunci poți să dai, poți să-ți permiți să oferi chiar și mai mult acestui partener. Dar până tu nu ești suplinită suficient cu tot ce ai nevoie, o să fie axată relația doar pe tine. Așa și este. Înseamnă că degrabă eu noutăți nu vor fi. Adică ce? Cuplul anului 2024. Știi, s-a încercat, nu zic. Am încercat doar, știi cum, o picătură în ocean, dar până acolo a fost. Adică chiar încă nu am găsit un bărbat care să mă dea peste cap, să spun eu. Nici îndrăgostit, să spun, nu pot spune că nu a fost. Absolut. Nici nu prea are de unde. Nici nu prea am avut de cine, mai bine zis. Nu prea am avut de cine, să zicem așa, dar totul la timpul lui. Da. Dacă este 3 în cifra mea, înseamnă că va urma și a 3-lea soț, să zic, nu? Sau nu? A 3-lea copil. Nu-ți place, iar din nou aud acest cuvânt. Nu, că am mai auzit foarte des la adresa mea că voi avea un al 3-lea copil. Și mi-a spus chiar un bărbat de lucrul ăsta, să vezi că o să faci un băiat. Și eu zic, da, tu de când ești vrăjitor? Știi? Ții minte că o să faci un băiat. Știi cum, este ceea ce este înscris, dar alegerea
oricum Da, aparține nu. fiecare persoană. Eu știu foarte sigur și aici spun niciodată, pentru că nu mai doresc. Eu sunt foarte bine cu ceea ce am și slavă Domnului sunt sănătos și bine. Nu mai vreau să mă mai limitez din nou la creșterea unui copil. Adică hai să fiu eu sinceră cu mine și cu toată lumea, nu am eu eticheta aia de mamă dedicată. Eu sunt o mamă foarte bună, asta o spun copiii mei, asta este cel mai important pentru mine, că o spun copiii mei, dar nu sunt o mamă din aia dedicată 24 din 24. Mă scuzați. Nici nu trebuie să fii. Nu știi cum. Știi cum părerea aceasta deviantă care este în societate, mama trebuie să fie 24 din 24 alături de copilul său. Crede-mă, nu toți copiii au nevoie ca mama lor să fie 24 din 24. Exact. Ei se sufocă. Acele mame, și aici de obicei dacă să luăm paralel, da? Cine stipulează acest moment? De obicei mamele cu cifra 3, mamele cu cifra 2. Cum așa? Eu sunt mamă, eu sunt eroină. Ia jumătate, mă scuzați, vă rog. Cam așa. Cam așa și este. Da, eu nu sunt... Nu. Rolul de mamă nu mi-aparține. Crede-mă că copiii la așa tip de mamă ca tine, libertină, care nu se limitează ea pe sine și nici nu limitează copiii, sunt mult mai fericiți și mult mai realizați decât acei copii care tot timpul la fiecare mișcare sunt suflați, mă scuzați, în fund. Da. Eu am fost și așa și crescută, nu am fost mămoasă de mama mea să fiu lipită mereu. Da. Și asta o fac și cu copiii mei. Eu când văd din partea bunicilor, ok, mama mea nu este așa, dar alte bunici când văd că mai nu-i hrănesc cu lingurița, mai nu știu ce, eu mă uit foarte straniu și zic, măi, dar copilul ăla până la urmă nu este invalid, știi? Hai, Doamne, sunt copii care au probleme de sănătate, acolo este altceva, dar sunt copii apți, capabili, să stai tu să-i dai cu lingurița la 10 ani, îmi pare penibil deja, știi? Eu înțeleg că tu iubești, dar dragostea se poate manifesta cu totul într-un alt mod. Ok, să lăsăm mai departe, mergem mai departe. Despre tine, revenim la tine. Revenim la mine. Eu sunt cel mai important om în viața mea. Corect. Tot e pentru mine, toată atenția la mine. Exact, sunt eu. Corect. Așa. Iarăși, când vorbim de extindere aici, nu doar de afaceri, da? Este neapărat să te simți extinderea aceasta, să ai mai multe mașini, să ai mai multe obiecte, să ai, de exemplu, o mașină nu e ok numai pentru tine. Pentru mine nu, un avion, visul meu. Așa, minunat. Da? Libertate deplină. Să ai și casă și apartament, să ai case în diferite orașe, să ai posibilități de a circula permanent. Apropo, călătoriile, dacă tu nu faci călătorii odată la jumătate de an, asta e tragedie pentru tine, că nu te realizezi. Numai decât te... Eu odată luna zbor. Super, că altfel tu n-ai să poți. Exact. Nu ești limitată la o regiune, să zicem. Așa. În 4 pereți pe tine n-ai să te ții. Absolut. Da? Și în genere, chiar și acum cât de matură n-ai fi și până la 90 de ani, tu acasă vii doar să mănânci, să dormi. Da. Doar să dorm. Doar să dormi, super. Eu mănânc în oraș. Atât. Dimineața te-ai trezit și în afara casei. Acum eu înțeleg de ce eu nu-mi doresc o casă la sol. Niciodată, de când am plecat de la părinții mei, că am trăit la sol, niciodată nu mi-am dorit o casă la sol. Eu am stat câțiva ani în chirie într-o casă la sol, eu aveam impresia că stau în drum. Aveam senzația că eu stau în drum, nu stau în casă. Pentru că eu am nevoie de casă doar să merg să dorm. Absolut pentru nimic altceva. Să fie comod, curat, să dorm. Restul eu trăiesc în afara căsii. Și niciodată n-aș investi în imobiliare foarte mari, foarte, să spun eu, extravagante, pentru că ca să îmi umplu un gol, pentru că eu nu l-am acel gol. Eu vreau doar să fie comod și să dorm. Atât. Eu, dacă ar fi după mine, aș dormi și la hotel, aș sta și la hotel. Dacă n-aș avea copii, crede-mă că aș trăi la hotel. Cred. E mult mai comod. Mai libertin, se vede nu ești legată. Nu sunt legată, absolut, da, exact. Te-ai trezit, ai ieșit, gata, n-ai treabă. Cineva face curat, cineva... Exact. Cineva te hrănește, cineva e ok. Mai departe? Hai, ceva mai și departe, trecem la alt subiect. Ce să-ți mai spun eu așa interesant, care să fie prielnic? Nu prielnic, spune adevărul. Eu nu mă supăr și sunt gata să aud orice. Chiar orice. Mă pui în bucluc. De ce?
Nu ai frică, poți să spui. Urmăritoarele mele oricum eu o să spun pe Instagram. Pentru că eu am spus că eu cred în acest subiect și sunt foarte, să zic, dedicată. Chiar studiez uneori când am timp, mai citesc despre una, despre alta. Am făcut și un curs de numerologie, apropo, 2 ani în urmă. Super. În pandemie, da. Minunat. Da. Faptul că tu ești, am spus deja, deșteaptă, e ok, dar pe lângă toate, da, cele calități, tu ai și multe cerințe față de partener. Da. Și este un moment așa interesant că tu mai întâi vezi ambalajul, apoi conținutul. Și ești axată pe ambalaj și din cauza aceasta și poți face deseori greșeli. Exact, asta am făcut. Și ce ai spus tu despre cerințe, eu am cerințe, dar nu pot să le verbalizez. Chiar am trecut recent printr-o situație similară și nu vorbesc despre fostul meu soț, vorbesc despre o altă, spun așa, o relație, unde eu nu am spus ceva la momentul potrivit, cealaltă persoană avea frica de a-și manifesta sentimentele și am ajuns la aceea că e prea târziu. Și deja eu nu mai vreau să stau acolo, vreau să plec. Adică am plecat, nu că vreau, am plecat. Sau din start, sau nici nu mai discutăm, da? Da, sau totul sau nimic. Da. Exact. Da. Eficacitatea pentru tine e foarte important. Ești foarte efectivă. Efectivă când vorbesc, e vorba de exemplu, o zi întreagă poți să nu faci nimic, dar în ultimele 5 minute ai făcut totul. Totul. Absolut totul. Da. Este adevărat. Este așa tendința de a lăsa totul în ultimul moment. Exact. Și le fac perfect. Mai perfect decât m-aș programa. Corect. Așa este. Și mai este așa un moment, îți mai place să vezi cum alții fac și să mai comentezi din când în când. Acum nu. Înainte eram așa. Acum deja am renunțat la chestia asta, pentru că mi consumă prea mult timp și nu mi-aduce, adauz valoare absolut deloc la personalitatea mea. Exact. Eu am ajuns acum să fiu copiată foarte des, deja, foarte des, dar știi cum? Este semn bun. Da, absolut, eu sunt foarte recunoscătoare și foarte mândră de mine, dar se vede cu ochiul liber deja că oamenii chiar copie la Indigo. Păi, eu sunt și eu, toți copiem, că n-am inventat nimeni roata bicicletei acum, dar inspiră-te, dar nu copia la Indigo, știi, toate lucrurile. Dar asta e, eu mă bucur foarte mult. Tot e momentul tău, da? Da. Sunt persoane care vin pe pământ să născocească ceva, să producă ceva nou absolut care lumea nu a mai văzut. Și sunt persoane așa ca tine care vede ceva ce lucrează superb și îl reorganizează acest proces într-atât de bine că iese un lucru nou, practic e același care îi cunosc toți, dar e ceva nou, superb, care toți zic wow, cum adică? Exact, așa și este. Și e minunat, e minunat. Principalul aici, știi, să nu apară acea suferință, că de ce eu nu pot să născocesc? Dacă sunt atât de talentată, de ce nu pot să născocesc ceva ce e al meu, strict, doar făcut de mine? Da, nu se știe, până la 90 de ani. Să nu fie așa tip de suferință. Atât. Nu. Pentru că tu din orice poți să transformi atât de bine, atât de minunat că... Gata. Cu citirea... Nimeni nici nu o să îndrăznească să te mai copie. Și așa ceva este. Consultația mea cred că se încheie aici, personală. Să nu ne ducem prea adânc. Trebuie să lăsăm momente de, zicem așa, de suspans, de... am uitat cuvântul. Mister. Nu, știi de ce? Pentru că știu că vor urmări potențialii admiratori ai mei acest podcast. Deja au văzut ceva anterior din interviurile mele și îi mai arunc câte ceva, știi? Și am zis că haideți să fiu de azi înainte un mister pentru toată lumea, să nu mai dau din casă unele lucruri, pentru că noi ne schimbăm. Ceea ce a fost în interviurile anterioare au rămas acolo. Eu am învățat niște lecții, mai departe nu mai sunt ceea ce am fost. Corect. Și să-i lăsăm în suspans. Pentru potențial, principalul momentul. Dacă știu să fac o femeie fericită, poftim la Diana. Da. Că o să primiți fericire dublu, chiar triplu. Dacă nu știți să faceți o femeie fericită, nici stați acasă. Da. Stați acasă, da. Hai să trecem, dacă tot vorbim de relație, cât de importante sunt dățile de naștere la ambii parteneri.
Acum este o tendință. E o tendință, compatibilitatea în cuplu, toți astrologii, toți specialiștii înceapă să combină, să discombine, nu știu ce mai fac ei pe acolo, știi? Și toată lumea stă gura căscată. Serios, iată ce eu nu mă înțeleg cu soțul meu. Iată de ce. Dar, hai să revenim la realitate. Nu există compatibilitate în cuplu, dacă să vorbim serios. Da? Lumea noastră este duală. Orice persoană este duală. În orice persoană este și partea întunecată și partea aceea plină de lumină și raze solare. Și în dependență de anumite situații, vrea persoana sau nu, se va manifesta ori o parte sau alta. Și atunci apare momentul cât de bine tu poți accepta că partenerul tău este dual. Cât de bine poți accepta că tu ești duală, chiar și tu. Da? Și aici merge vorba de cât de bine tu poți să nu accepti doar părțile, dar însăși integral această persoană cu întreaga sa personalitate, cu întregul său amalgam de emoții, de retrăiri, de programe cu care a venit și le-a trăit până la tine. Da? Și atunci și îngerul cu demonul poate să trăiască foarte bine împreună. Da? Pentru că îngerul își are menirea sa, demonul are menirea sa, ei împreună conlucrează minunat. Wow! Atunci cum un bărbat și o femeie nu pot să conlucreze pe pământ la fel de minunat? Ai avut vreo ședință unde erau ambii parteneri și le-ai spus divergențele între ei doi? Sigur. Și ce a urmat? Cu ce s-a finalizat totul? Cu divorț? Eu recomand să vină fiecare aparte. Ok. Pentru că când ei sunt împreună, ei nu sunt cinstiți. Nici cu ei însăși, nici cu partenerul, nici cu mine. Dar cu mine nu e neapărat să fiți cinstiți, eu vă citesc așa. Eu și așa vă citesc. Și atunci iau aparte, discut. Îi explic, uite, în primul rând încep cu persoana care s-a adresat, apoi trecem. Deseori se întrebe, dar ce atâta mă critici? Eu nu critic. Dar ce, e ca bărbatul meu, stai puțin, cine s-a adresat acum la mine? Tu sau bărbatul tău? Cine are nevoie de conștientizare să înțeleagă ce vrei tu? Tu până acum nu înțelegi ce vrei. Da? Și atunci mergem mai întâi scutur femeia, ea conștientizează, apoi trecem la bărbat. Și atunci când îmi spun, uite, tu toată viața, de exemplu, în cazul când bărbatul nu are acea energie a înțelegerii, să presupunem, da? Toată viața aștepți de la acest bărbat înțelegere. Toată viața suferi că nu te înțelege, că nu înțelege din privire ceea ce vrei să spui. E imposibil așa bărbat, de exemplu, să înțeleagă. El vede doar perspectiva lui, doar viziunea lui, doar un simplu. Și ca el să te înțeleagă, ca să-ți atragă atenția, trebuie doar să-i spui, să verbalizezi. El vede că tu taci, înseamnă că tot e ok. Și eu trebuie să mă chinui, da? Dar când ție nu-ți place, trebuie să spui. Mă regăsesc aici. Și atunci întreabă, da? Tu ai energia înțelegerii. Depinde de alți bărbați, da? Și de obicei, cei care au energia înțelegerii, tot aceștia suferă că nu sunt înțeleși. Exact. Da? Paradoxul, iarăși, revenim la acel paradox. Din ce talente ai, din aceleași și suferi, atunci când nu le înțelegi. Din ce cauză are loc? Fiindcă noi pe pământ am venit să dăm. Suntem înzestrați cu anumite talente pentru a le oferi oamenilor, dar nu a le folosi pentru noi. Și noi inversăm totul și începem a cere de la toți din jur acest moment. Și nesatisfacție, depresie, poftim. Divorț. Da. Și apoi vine bărbatul, da, în alte zi, în alte... și doar după aceasta îi lăs o săptămână și dacă au nevoie de a face o consultație împreună, o facem. Dar de obicei nici nu e nevoie. Ei deja se înțeleg, ei știu ce trebuie să fac. Și foarte bine deja se schimbă viața lor, da? Bărbatul deja poate să accepte momentele care sunt la femei, care nu le pot schimba nici ca cum, și acele momente care nu sunt și tot le așteaptă, vrea să schimbe. Și invers, femeia nu o să mai aștepte aceea, de exemplu, înțelegere, când acolo noi vrea ceva, te rog frumos, hai, ne ducem, eu vreau și poftim. Trebuie să comunicarea. Comunicarea, în genere, e acel moment care foarte mult lipsește în orice relație, apropo. Da, nu vorbesc, sunt așa femei care nu le mai tace gura, da? Sunt așa cifre, de exemplu, cifra 9, nu se mai tacă gura în relație, da? Cifra 5, apropo, mai ales 5 curată. Eu tac. 5 curat.
A, 5. Eu sunt Tu ești 2-3. 23. Ah, ok. Erai 14, tot n-aveai să taci tare mult. Ok. Nu, am învățat să tac deja. M-a învățat cineva să tac și nu este vorba de o relație de cuplu, e o relație de prietenie și m-a învățat să tac. Da, dar cât de bine tu te simți când tu taci? Depinde de subiect. Depinde, pentru că cifra 5 a venit pe pământ să vorbească. Pur și simplu să vorbească. Sunt acei mentori, sunt jurnaliști, ei trebuie să manifeste. Și de obicei ce vorbesc ei, din gura lor foarte mult adevăr iese. Ei singuri rămân uimiți. Asta cum eu am spus, de eu de am știut, știi? Am avut așa situație și eu odată vorbeam cu cineva și am spus un lucru care eu pe urmă gândeam, dar de unde l-am scos? Zic, parcă nu știu de unde, știi? Dar a ieșit involuntar, dar era fix la subiect, știi? Și era adevărul. Da. Instinctiv a ieșit. Și foarte bine se manifestă în orice companie, fie că juriști, fie că experți în modă, fie că persoane care în genere n-au treaba cu studiile, foarte bine se adaptează. Apropo despre adaptabilitate, da? E ca niște cameleoni. Da, cu cine vorbesc, așa mă adaptez. N-am treabă. Exact. Și revenim la cuplu. Atunci când tu ești capabil să accepti partenerul tău în totalitate așa cum este el. Și e foarte bine venit când ambii parteneri acceptă, nu doar unul. Da? Când se primește că bărbatul, asta e cifra, ai văzut ce a spus despre cifra mea? Înseamnă că nu mai pot schimba nimic. Nu, tu când înțelegi unde este minusul tău și înțelegi că acest minus provoacă durere partenerei, dacă și o iubești. Și o iubești, da? Tu vei face tot posibilul ca să zicem așa, să nivelezi acest moment. Să nu scoți atât de evident la suprafață, să ții cont și de dorințele partenerii. Și atunci iar apare acea nivelare și conlucrare, pentru că familia nu este doar o simplă familie, e cea mai grea muncă ca atare. Să menții o familie, mai ales în ziua de azi, este extrem de greu. Cu atât mai mult că sunt foarte mulți pseudo-specialiști, da? Care femeia trebuie să fie de azi înainte independentă. Tu nu poți să depinzi de soțul tău. Și cască gura cifra 2, de exemplu, vezi ce spune lumea, dar eu stau acasă cu copiii mei, sărmănica de mine, eu trebuie să mă duc să mă realizez. Caut să duc să realizez, uită de soț, uită de copii și ajunge la divorț și încă și nemulțumită. Nu se realizează pentru că ea se realizează prin grijă. De exemplu, cifra 2, da? Grijă față de copii, grijă față de soț, față de bunei, părinți, da? Față de alte persoane. Nu toată lumea este predispusă la independență. La independență. Sunt persoane strict independente. Este cifra 1. Pentru cei care poate posibil nu prea înțeles, cifra conștiinței. Cei născuți pe data de 10, data de 1, 10, 19, 28. Ei deja din start sunt autosuficienți. Lor nu le trebuie nici bărbat, nici femei. Eu și singur mă descurc. Acolo în frunte scrie, eu singură, ea sama. Da? Și n-au nevoie. Da, și ei e normal să se realizeze singur, să fie independenți față de parteneri și poftim. Asta e realizarea lor. Copiii lor cresc și așa, fără probleme, că ei reușesc și la serviciu, și acasă, peste tot reușesc. Da? Este cifra 5, libertină. Da, trebuie să fie independentă, nu să accepte să depindă de partener, nici de parteneră. Este cifra 4, care în genere dați-mi pace și îți dau 2. Da? Da, e bine să realizeze cifra 9, cifra 7, da? Dar când vorbim despre cifra 6, cifra 8, de fapt și 8 se poate, dar oricum ține totul sub control. De familie nu se departează tare, tare mult. Da? Ei reușesc până la o vârstă să facă această familie și apoi își caută de treabă. Dar mai întâi pune bazele. Da? Cifra 2 e imposibil. Cifra 3, femeile. În genere, la dânsii, toată realizarea, majoritatea, da? Este investiția în copiilor. Dar ei caută ce? Independență. Da, sunt mame din astea care aleargă cu limba cât un cot. Cifra 3. Să ducă copiii peste tot, la not, la fotbal, la engleză, la chineză, la japoneză. Asta de care vorbești, asta e cifra 4. Ceea ce n-au reușit ei, ceea ce n-au avut ei în copilărie, visele lor, vrea să le bagă în hârcă copiilor lor. Dar întreabă-te, copilul ăsta are nevoie de atâtea nevoi? Exact.
Nu, n-au nevoie. Independență mai ales ce cifră are acest copil. Și tu, și la not, și la engleză, și la informatică, peste tot. Și dă copilul acela intră în depresie. Ajunge la o vârstă de 14 ani când se întoarce cu fundul la părinți. Exact. Și vârsta aceasta așa e de grea. Nu vârsta e grea. În sfârșit, la această vârstă, copilul pur și simplu își permite să ia decizii. Acolo ego-ul la el în sfârșit se eliberează și începe să-și apere dorințele sale și punctul său de vedere. Și ai că vârsta. Copilul care a fost crescut în libertate nu așa că fă ce vrei. Atunci când părinții iau cont de dorințele sale, de necesitățile copilului, acești copili când ajung la o vârstă de 12 ani, 14 ani, acea vârstă de pubertate, da, ei sunt foarte liniștiți și sunt foarte ok. Știi, am observat foarte multe ori în societatea noastră copiii care au fost anume de părinți de mici, cocolați, curați, duși pe nu știu pe unde, ajung la o vârstă oarecare de 14-15 ani și fac chestii foarte grave. Da. Dar nu grave, dar foarte grave și știi, dintr-o parte aud cum judecă alții. Băi, dar cum copilul ăsta nerecunoscător, părintele lui a sacrificat, a investit atâta în el, l-a adus cu premii, cu nu știu ce. Și cum a ajuns să facă asta? Foarte simplu. Foarte simplu. Până la vârsta dată copilul a făcut totul, numai nu ceea ce a vrut el. Exact. Și ca să se debaraseze de această legătură, care e destul de puternică, cu părintele, el trebuie să facă ceva ieșit din comun. Am înțeles. Înțelegi? Ca să-și bage în seamă, să spună că el există. Că el există, corect. Și aici sunt de obicei copiii cu cifra conștiinței 8, cei născuți cu data de 8, sunt foarte cuminței de mici. Dar când se maturizează, părinții nu îi recunosc. Data de 17, 26, da? Copiii cu cifra 7, dar cu toate că acești copii de mici nu o să vă tacă. Copii cu 7, ia stai, descifrează un pic, 7, că am un 7 acasă. 16 și 25. Acești copii nu prea tac. Ei sunt foarte activi. Numai dacă mica, dacă începe să inhibe de mici, nu îi permit, la adolescență, ei sunt acei care se gândesc la suicid, de exemplu. Wow! Pentru ce? Distrugeți viața copilului. Pentru că vreți ca el să fie așa cum vreți voi, dar acești copii niciodată nu o să fie așa cum vor părinților. Niciodată cifra 7 nu o să fie cum vrea părinții. O să străduie, o să facă, oricum o să vadă că nu au acea recunoștință, acea mulțumire și oricum o să, în cel mai rău caz, o să-și schimbe atitudinea, dar nu, în cel mai bun caz. Dar în cel mai rău caz, de obicei, sunt cei printre suiciduri. Wow, nu, mă sperii. Nu te sperii, este realitatea. Eu am avut, la mine băiatul este cifra 7 și de mic, când era în școală, eu mereu încercam și forțam ca el să fie primul și am dat-o în bară, eu recunosc că am dat-o în bară, dar acum situația este foarte ok, am ajuns la un compromis, adică am înțeles eu că nu trebuie să impun copilului ceea ce n-am făcut eu. Acești copii pot fi primii acolo unde pe ei îi interesează, la obiectul care lor le place. Da, poți fi primul. Dar dacă acești copii, toată clasa, de exemplu, este puternică și ei nu pot cumva să iasă în evidență, pe ei, tendința lor să fie mai ceva ca toți. Și când toată clasa este puternică, n-ai cu cine te compara, e greu să te compari, depui efort dublu. Cineva părinților le se pare că, iată, unii este concurență, acolo o să fie și nu-i pentru toți chestia asta. Da. Iarăși totul este individual. Voi nu aveți idee cât de individual se manifestă fiecare cifră. Și atunci e cazul că acest copil ar fi bine să-l în altă clasă, unde sunt mai slăbuți. Da? Și copilul se compară, vede că posibilitatea lui într-adevăr e mai mare și dorește să fie și mai mare. Iată, la mine Iris e diferită total. Adică eu i-am lăsat ei toată libertatea, ea este diferită. Super. Bun, este 2-3. Ești așa e liberă. Da, ești chiar așa dacă e liberă. o puneai în cușcă? În cușcă, ea fugea din cușcă, distrugea cușcă, crede-mă. Așa că cea mai bună tactică a fost a ta să-i dai libertate fetiței. Pentru că eu n-am avut libertatea. Eu n-am avut libertatea de la părinții mei când eram copil
și cu băiatul am încercat să fac același lucru, să fiu foarte strictă, foarte nici nu vreau să spun protectoare. Nu aveam încredere în mine. Hai să fim sinceri. Atunci eu nu aveam încredere în mine și credeam că gata, toată lumea nu poate face nimic. Dar asta era de acasă. Până eu am învățat acest lucru. Când am început eu să am încredere în mine, atunci am înțeles, hai, Dean, că copilul tău este altcineva, nu ești tu. Dă-i pace. Și iată, cât de important să știi cine ești tu în primul rând. Exact. Și iată, de când eu am învățat asta, și băiatul și fata sunt diferiți. Am renunțat să-i mai... Cu Iris, în general, i-am dat toată libertatea. Toată libertatea. Super. Doar înghidat. Dintr-o parte. Super. Dar ca să-i impun verbal sau chiar fizic niște lucruri, n-am făcut-o niciodată. Minunat. Și o să fie fetiță destul de fericită. Și libertină. Și nu o să se axeze mult pe părerea altora, toate că băiețelul e axat pe părerea altora. Da. Ai diferența între ei. Da? Și aici trebuie să-i explici că contează ceea ce vrea el. Da? E suficient cât a ascultat până acum, că altfel nu o să realizeze. Atunci când el se implică în ceea ce vrea, el este genial, pur și simplu. Ok. Cât de importantă este cifra în cariera noastră? Conform acestor cifre, înțelegi unde este orientarea ta în carieră, da? Că mama, de exemplu, toată familia sunt medici, eu tot trebuie să fiu medic. Toți de mici mă pregătesc să fiu medic, spre exemplu. Când acest copil poate să fie un inginer excepțional, da? Poate să fie un cântăreț, de ce nu? Compozitor. Bucătar, de ce nu? Bucătar, de ce nu? Da? Pur și simplu libertin. Acum e la modă, da, blogger, de ce nu? Da? Dar și asta e profesie, știi cum îți spun asta? Da, și asta e profesie. Încercați să faceți. Încercați să faceți, da? Că e parcă așa e de ușor. Da, cât te acolo ai luat telefonul și ai... Exact. Da, încearcă să depășești bariera, da, de a vorbi liber, de a vorbi în public, să fii vizibilă peste tot. Da? Nu e atât de ușor, asta e una dintre cele mai mari frici, da? Vorbitul în public. Exact. Da? Este primul chiar dintre toate fricile, da? Se socoate cel mai severă frică, să zicem așa. Moartea e pe locul 2. Dar vorbitul în public e frica care este pe locul 1. Da. Da, interesant. Atunci am depășit-o foarte bine. Dar am depășit-o la o vârstă, vreau să spun, după 20 și ceva de ani. Eu nu aveam curajul să vorbesc în public foarte ușor înainte. Iarăși cu vârsta, cu experiența, dar sunt copii mici. Iată, Iris vorbește, pot să vorbească. De mică vorbește. Nimeni nu i-a închis gura. Da, asta absolut. E diferența. Exact. Înțelegi? Da. A ție de câte ori ți-a fost închisă gura? De foarte multe Câte angini făceai când erai micuț? Nu, n-am fost bolnăvicioasă deloc. Deloc n-am fost. Angini anume, dureri de gât? Nu, eu n-am fost copil bolnăvicios. Super, n-ai fost chiar atât de inhibat, apropo. Nu, știi, uneori auzeam această frază că taci, știi? Când o să-ți dau cuvânt, atunci o să vorbești. Și chestia asta aveam impresia că este validă pentru tot. În tot. Și așa a fost și în prima căsătorie și a fost și în a doua căsătorie chestia asta că trebuie uneori să taci. Dar nu este corect. Nu e corect. Absolut. Nu e corect, tot tu suferi. Exact. Da? În cuplu revenim, verbalizarea în primul rând este. Trebuie să vorbești, să stați la o masă, să spuneți ce îmi place, ce nu-mi place. Da? De exemplu, înainte de căsnicie toți suntem ideali. Da? Suntem superbi, știm să facem și mâncare ideală și curățenie tot timpul, menținem casa. După căsnicie, de ce? Și apar și probleme. Fiindcă cineva, iarăși, pune acele măști care oricum se descoperă după căsnicie. Vrei, nu vrei, tu n-ai să le poți. Da? Pentru o societate care nu te vezi chiar în fiecare zi, chiar 24 din 24, tu poți mai menții această mască acasă cu bărbatul tău, cu soția ta. Orice mască va fi descoperită, cât nu te-ai strădui. Da? Și când merge descoperirea acestor măști, tu nu ești așa. Tu ești altfel. Bărbatul meu la început nu era așa. Nu, el era așa de la început. Da, e adevărat. De la început era așa. Și tu la fel ai fost așa de la început. Da? Și deci e foarte important că e mult mai ușor să trăiești fără măști. Chiar din prima, decât să ajungi la divorț, mai bine din start să ieșuieze prima întâlnire, să zicem, da? Care e problema?
Da, Da? știu ce spui acum. Economisești câți ani? Și așa mai departe. Timpul este cea mai valoroasă monedă. Mai ales în ziua de azi, Da. da? Și sunt femei, de exemplu, care sunt foarte axate pe lumea materială. Ei bărbatul văd ca potențial care o să investească în ele, o să le dea tot ce vor. Dar sunt și bărbați care n-au nevoie de femei care, nu știu, cum alții se închipă, da? Și atunci când spui la început, uite, pentru mine e important să avem casă, să avem mașină, să avem copii, să avem de lucru, să avem de toate. Tu asta îmi poți oferi? Poftim. Dacă nu pot, îți spun deodată că nu pot. Sunt bărbați care foarte mult taxați pe sex. Dacă să trecem așa vorbe mai serioase. Și de la început femeile se străduie din răsputeri, merg peste voința lor, satisfac acest bărbat până la căsnicie, da? În fiecare zi, de 2-3 ori pe zi, apoi după căsnicie, dă-mi pace că mă doare capul, dă-mi pace nu știu ce. Ce se întâmplă? Și apoi, după un an, că bărbatul meu m-a înșelat. Tu știu asta la început. Serios? Bărbatul tău din start ai văzut ce potențial are, ce cerințe are. Și m-a înșelat. Dar cât de des ați avut voi acel sex? Tu ai fost deschisă față de el? Trecem la un subiect mai piperat? Mai picant, da. Despre cifre în sex. Da. Da, hai să... Apropo, este o temă care deseori sunt întrebată. Da. Mai ales când fac la cursul meu, da? Cea mai actuală temă. Hai, când trecem și la manifestarea în pata fiecare cifre. Da. Când lăsăm cariera deoparte. Da. Cariera aici nici nu, deja se pierde importanța. Exact. Trecem la sex. Vreau să-mi spui care este cel mai activ bărbat, care cifra bărbatului este cea mai activă? Sau cum spun întrebarea, nici nu mai știu. Bun, care bărbat cu care cifră mi-e bun? Eu propun o leacă altfel. Hai să luăm la început. De la 1? De la 1. Să luăm. E lung, eu știu, dar trebuie e lung, înseamnă că e... înseamnă că e până la urmă. Nu chiar până la urmă. Okay. Hai să luăm la început să fie clar pentru toți și garantat că toți stau gura cascată și vor să așteaptă, da. Să vadă potențialul bărbatului de alături. Sau o femeie. Sau o femeie. Hai să spunem la ambele. Ok. Da. Cifra conștiinței 1. Cei născuți pe data de 1, 10, 19, 28, da? Aceste persoane, să înțelegi că ele sunt regi și regine deodată, gata. Și la regi și regine, tu nu aștepți ei să vină cu intenție. Trebuie să te duci, dragul meu, regina mea. Wow! Da? Și nu mai spui, hai te rog, și poftim. Ce vrei, orice dorință ți-o îndeplinesc, da? Și cât de picantă n-ar fi, cât de perversă nu ar fi, da? Fiindcă lor le place să îndeplinească dorințele partenerilor, a partenerii și a partenerului. Ok. Și aici, practic, să zicem că au limite, nu au limite, până când ei singuri nu și le pun sau până când partenera, de obicei partenera pune limite. E că așa, mă rușinez, că nu-i normal, am copii, de-am care, unde... Ok. Da. Se trezește iar acea mască de călugăriță, da? Ok. Și stă bărbatul ăsta, ok, fix așa își spune, ok. Bine. Și pe urmă tot femeile se trezesc, dar ce nu e atât de insistent? Fiindcă tu nu ceri. Ok. Aștepți de la el inițiativă. Cine e mai insistentă, poftim, o să vină o doamnă, domnișoară din exterior și o să fie mai insistentă, de ce nu? Dacă tu asta aștepți, poftim. Și în patăți buni, ambii, și femeile cu cifra 1 și bărbații cu cifra 1, pot mai mult că au grijă să satisfacă partenera sau partenerul. Da? Și asta este important, nu se gândesc doar la ei. Dar cum o fac mă bâlbâi deja, ce emoții, această satisfacție? Ei se satisfac pe ei în primul rând. Okay. Și când ei primesc satisfacție, ei nu pot să o primească nesatisfăcând partenerul sau partenera. Da? Și se primește dublu orgasm. Da? Wow! Mai departe. Hai, mai departe, văd că aștepți. Cifra conștiinței 2.
Stai acasă vara asta? Pandatur îți schimbă cursul. Plimbă ursul. 8 zile în Grecia, la doar 169 de euro. Inclus transport tur-retur, cazare, asigurare medicală. Bonus, excursii la orașul Tesaloniki cadou. Fiecare a treia persoană și copiii până la 12 ani primesc cazare gratis. Detalii la 022 78 1919 sau pe pandatur.md. Plimbă ursul. Cei născuți pe data de 2, 11, 20 și 29. Da? Aceste persoane sunt foarte sensibile. Pentru ei tactilitatea e foarte importantă. Genul ăsta că hai mai repede, aici nu merge. Da? Hai dezbracă-te, hai ridic fusta. Astea nu merge nici. Lui Daniel, cameramanul nostru, tot o să-i plac să aud asta. Da? Aici sunt mai tactile, au nevoie de preludiu, mai ales femeile. Și atunci ele se deschid ca o floare. Da? Și primesc acea plăcere. Dacă sunt luate din fugă, atunci nici orgasm pot să nu obțină aceste femei. Bărbatul este atât de încă sensibil, dar simte ce vrea femeia și nici nu trebuie să-i spui. Că 2-3 întrebări, 2-3 cuvinte, mișcări și gata, înțelege ce vrea femeia și o satisface atât de bine că wow, rămâne. Da? De ce și acești bărbați sunt socotiți ca gen Don Juan. Ok, Casanova. Casanova, da. De ce femeile acolo rămâneau? Ok. Și Zoro tot era doi. Zoro, tot era doi. Zoro sau Tarzan, cine mai este acolo? Trebuie să trimitem. Zoro precis că era 4 sau 5. Ok. 4 seamănă cu Zoro. Așa. Și iată potențialul lor, da? Și de obicei femeile nu pot fi uitate. Femeile cu cifra 2, cine a avut experiență cu ele, nu le pot uita. Și tot timpul bărbații caută să se întoarcă la aceste femei. Da. Și deseori prin clientele mele cu cifra conștiinței 2, care am numerotat, da? Mă sună fostul soț, dar spate să mă întorc la fostul soț. În pat. Nu numai în pat. Da? Ok. Dar spate să mă întorc la fostul soț, dar spate, iată, nu-mi dă pace. Ești normal. El deja s-a căsătorit, dar tot mă sună, tot îmi scrie. Acolo undeva unde a fost foc, rămâne cenuș. Da. Cifra 2, mai ales femeia, e de neuitat. Da? Bărbatul știe să învârtească orice femeie cu cifra 2. Bărbatul cu cifra 2. Poate aduce la pat orice femeie, chiar și cea care își consideră că frigidă, să zicem, da? Nu mai spune atâtea despre 2, că de la o să iasă de la unde în sală acum. Mai departe. O să cauți să-mi purci fete, dar să vâneză, să duc la vânătoare. Da. Trecem la 3. Cifra conștiinței 3, cei născuți pe data de 3, 12, 21 și 30. Da? Sunt foarte buni în pat și până la adânci bătrâneță rezistă, bărbații. Adică instrumentul lucrează... Nu l-au aruncat în pod. Nu. Asta, știi, sunt de obicei, este acel banc, știi? Se căsătorește o domnișoară cu un bărbățel în vârstă. Că și poate el. Asta e la moștenire, da? Da, și poate el. Moștenirea nu să moară și să rămână. Câte nopți, și nu numai că nopți, dar și zi la zi. Bărbații cu numărul 3. Așa adică până la adânci bătrâneți. Fetelor, aveți grijă de bărbații cu numărul 3 până la adânci bătrâneți. Da, că lucrează binișor. Și dacă, dar și cerințele acolo sunt mari. Cerințele? Cerințele în fiecare zi. Ok. Atunci... Peste o zi. Aveți grijă. Da. Ești capabil să dai așa ceva, să oferi așa ceva bărbatului acesta sau nu? Da, femeile? Femeile, știi, tot au cerințe foarte mari în sex. Axate pe cerințe, pe dorințe. Ok. Și ele nu pot fără sex la fel. Și când bărbatul este prea ocupat, gândurile zboară nu știu unde. La alții. La alții. Spunem unde. Hai să spunem așa, la direct, da? Da. Zboară la alții. Okay. Dar nimeni nu se duce la altă femeie sau la alt bărbat pur și simplu. Da? Oricum este un motiv. Sau nu a fost satisfăcut, nu a fost susținut, mai ales în pat, da? Patul contează foarte mult, cine și ce n-ar spune. Nu e spiritual. Cum poți? Când este dragoste. Ok, sunt persoane care sunt taxate, da, ceva mai doar pe prezență. Și slavă Domnului când se nimeresc cu același energii. Dar când persoana e axată doar pe sex,
și el se căsătorește pentru că are nevoie de sex, tu cu dragoste, am să te hrănesc cu dragoste sau cu prezența mea, asta nu lucrează. Și garantat se va duce în alte părți, da? Okay. Dar nici nu o să știe nimeni, de obicei. Când cifra 3 se duce naleva, nimeni nu știe. Ok. Și cei mai... Capabili să fac asta, da? Sunt cei mai sinceri. Deci, Doamne ferește, de ce vorbești? Adică sinceri fățarnici. Eu să mă duc la naleva, tu nu mă știi. Te minte verde în ochi. Verde în ochi. Am înțeles. Ok. Dacă chiar ați simțit, înseamnă că nu întrebați de ce el a făcut, dar ce i-ai dat tu acestui bărbat. Motiv ca să fac asta. Da. Ok. 4. 4. Stare axați pe sex. Dar sex nu ăsta clasic, poza misionerului, da? Dar Kama Sutra. Wow. Nu mai decât Kama Sutra acolo trebuie să fie. Și poziții așa mai severe, mai în rusă mai jos, ca să spun așa, jostchi sex. Sunt cifrele născute pe data de 4, 13, 22, 31. Ok. Care este momentul? Că ei caută satisfacție maximă permanent. Satisfacția care au primit-o ieri nu e suficientă pentru azi. Ok. Foarte creativi și în sex sunt creativi, iubesc să introduc ceva nou, jucăriile sexuale aici nu mai decât trebuie să fie. Sex shop-ul asta e magazinul principal unde ei se duc, da? Și atunci e ok în relația lor. Dar dacă partenerul meu nu acceptă jucăriile sexuale sau partenera mea e prea timidă, nu o să faci nimic. Dacă te-ai căsătorit cu cifra 4, trebuie să știi unde ai intrat, știi? Unde ți-ai băgat capul și să te relaxezi ca să fii tare bine. Cifra 4 este și suferința aici în sex, mai ales la femei. Sunt momente când ele nu ating orgasm. Fiindcă nu e problema în bărbat. Ele de fiecare dată caută problema în bărbat. Când nu e suficient, nu mă satisface. Cum nu e suficient dacă el e atât de creativ? De exemplu, cifra 4, femeia. Femeia. Orice bărbat n-ar fi lângă ea, ea poate să nu obțină, chiar și cu cel mai mare Casanova, poate să nu obțină satisfacție, fiindcă momentul ăsta că nu-și simte corpul. Am înțeles. Înțelegi? Și ca să-și simtă, ca să apară aceste senzații puternice care ea vrea să le atingă, sexul trebuie să fie mai dur. Ok. Agresiv. Mai agresiv. Am înțeles. Sadomaso. Da. Ceva genul ăsta. Pam. Și atunci o să fie satisfacție. Dar cele mai deseori femeile cu cifra 4 divorțează. Și fiindcă problema principală nu primesc satisfacție cu soțul. Că el e divină. Dragii mele, nu soțul vostru e divin. Cătați cum să obțineți această satisfacție maximă. Poftim. Sex shop. Altfel voi nu faceți nimic. Da? Cifra conștiinței 5, da? Vrei mai repede la tine. Să aud și eu măcar ceva astăzi. Cifra conștiinței 5, cei născuți pe data de 5, 14, 23. Aceste persoane, în primul rând, sunt taxate pe frumos. Da, este adevărat. Nu o să sexul împaie. Împaie. Nu împaie, dar trebuie să fie ceva de acolo. Sau sexul la un colț de stradă. Sau nu, asta e, nu că e interzis. Dacă să fie la Paris, da. Dar nu în Chișinău. Păi iarăși, depinde de locație, dar pur și simplu așa nu există. Să vezi turnefelul de la colț, da. Cearșafuri trebuie să fie curate. Exact. Numai decât. Eu vorbesc din punctul meu de vedere. Așa să recunoască toate, o să recunoască și toți, da? Cearșaful să fie curat, după sex să schimbă cearșaful numai decât. Exact. Da? Cu alte cifre n-au treabă chestia, pot să doarmă acolo cum asta, da? Nu, am făcut sex, trebuie să schimbăm cearșaful, trebuie. Și mai de dorit ne ducem la hotel, că acolo e mai frumos, mai interesant, poți să pui lumânări, să nu fie sunet, să nu fie urechi adăugătoare după perete, să nu fie copii alături. Foarte multe limite, apropo, cifra 5, pune când merge vorba de sex. Adevărat. Întrebarea trebuie să fie totul perfect. Da.
totul ideal, perfect, să primesc Ca în film. satisfacție nu numai corporală, dar și vizuală, fizică, vizuală, da, exact. tactilă și, apropo, și de astea, miros, da? Da. Să fie ceva foarte lumânări, să fie uleiuri din astea efirice sau bețișoare din astea, ceva. Exact. Numai decât că altfel nu se implică în sex. Sexul rapid tot nu merge pentru cifra conștiinței 5. Nu, depinde. Ce mașină? Nu, în casă vine bărbatul și zice, hai repede, hai repede. Nu. Copiii au ieșit să dus să facă baie, hai repede. Nu, absolut. E exclus. Nu. Mai bine nici nu o să se bage în acea relație. Nu, absolut. Sau te duci la bărbatul cu cifra 5, hai mai repede că trebuie să hrănesc copiii. Avem 20 minute la dispoziție. Nu. Nici noi se scoală. Adevărat. Înțelegi? Da. Așa că, când merge vorba de cifra 5, totul trebuie să fie ideal, impecabil, perfect, mai Așa. ceva ca în filme. Exact. Și atunci, Eu vorbesc? satisfacția va fi la maxim. Da. Foarte mult e axată, mai ales bărbații, pe lenjerie. Nu numai bărbații, dar și femeile. Bărbații tare iubesc, bărbații cu cifra conștiinței 5 foarte iubesc să cumpere lenjerie Nu, n-aș spune. Nu la toți. femei. Nu toți. Dar apreciază lenjeria, cei care nu-și permit sau poate se rușinează. Iată, dar nu-și dacă permit, te-ai cred duce, nu-și permit, dar dacă ea îi întreba, hai cu mine să alegem ceva, Nu. nu vrea. Dar apreciază ceea ce cumperi. Păi da, dacă cumpăr eu. E axat pe bărbatul cifra 5, e axat pe lenjerie. La Și trăie femei. tot. Și e normal, bărbatul cu cifra 5 nu prea iubește femeia să fie dezbrăcată complet. Complet, adică trebuie să rămână ceva interesant. Nu știu. Sau sunt acei chiloțești care Da. specifici, știi? Tot iubesc, apropo. Așa, ajunge, suficient. 6. Cifra conștiinței 6, cei născuți pe data de 6, 15, 24. Ok. Sunt unicele persoane axate pe confort în primul rând. Acasă. Acasă, în patul meu, să fie moale, în mașină nu-i confortabil, Ei, la bucătărie depinde de nu care prea, mașină, iar din nou. la bucătărie nu prea și așa mai departe, da? Tare le place sexul și ar fi bine, mai ales când sunt tineri, cifra 6 nu poate fără sex, acolo plăcerea maximă, acolo trebuie să simtă, da? Dar cu timpul, nu că devin lenoși, revin la tendința lor, da? Trebuie să fie pasivi în sex. Nu că pasiv, stai, că n-a să fie înțeleas corect. De exemplu, bărbatul foarte bine se simte când el pur și simplu stă. Primești plăcere. Da, și tu, draga mea, hai, lucrează. Okay. Sexul oral e despre cifra conștiinței 6, în primul rând. Toți bărbații au să caute calendar. Da, o să caute. Bărbații iubesc sexul oral. Da, Nu că toți. așa. Femeile cu cifra conștiinței 6 iubesc să dea sex oral. Și pentru ea și pentru celălalt, da? Partener. Și e minunat. Cifra 5 tot iubește sexul oral, apropo. Dar acolo în dependență. Sunt cu anumite nuanțe, da? Da. Adevărat. Dacă totul e perfect, este. Nu e perfect, nu e sex oral. Exact. Iată așa vor. 7. 7. Stai, 6, nu mai vrea să asculti ceva. Eu vreau să descoper pe cel termecat. Acuș. Am vrut ceva să mai spun, să mai adaug. Cifra conștiinței e 6, la fel, trebuie să fie totul important, da? În confort. Pentru cifra conștiinței 6, câteodată contează mai mult corpul decât îmbrăcămintea. Da? Iată aici e ok, absolut gol să fii, absolut, și nu contează. Nu tot timpul să fie lumina stinsă, să fie așa o lumină perfectă, da, perfectă. Da? Confortul vizual pentru ei contează, confortul auditiv, trebuie să fie numai decât ceva, o melodie plăcută pe fondal, nu mai decât. Că altfel, nu că nu se pot concentra, parcă se inspiră mai bine pe baza unei melodii. Cifra conștiinței 7. Cei născuți pe data de 7, 16, 25. Aceste persoane sunt, zicem, toate pozele din Kama Sutra.
Iar, și ăștia cu Kama Sutra, da? Altfel nu există, da? Sex. Dar este important acel moment de spiritualitate. De exemplu, bărbații cu cifra conștiinței 7 tare iubesc sexul pervers, tare iubesc toate swinger, chestii din astea, știi, cupluri cu cupluri să se schimbe, cu 2 fete, cu 3 bărbați și așa mai departe. Tare iubesc. Dar când merge vorba bărbatul, când merge vorba despre soția sa, asta e Maica Domnului acasă. Cu ea nu se poate așa. Eu cu ea nu pot să-mi permit așa ceva. Ea pentru mine este sfântă. Înțelegi? Și când nu se trece peste această barieră, tot timpul acest bărbat va căuta să-și îndeplinească poftele cu alte femei. La fel și femeile cu cifra conștiinței 7, da? Atâta imaginație au în capul lor. Dar cum? Și eu să zic soțul despre mine. Dar ele vor. Dar ele vor și suferă și numai ele știu cum intră în depresie și deja că că soțul nu mă satisface. Caut problema iarăși în soț. Pur și simplu spune ce vrei. Că deseori, dar cu clienții nu acceptă. Da, bărbații care nu acceptă, care sunt alte cifre. Nu există bărbat care nu acceptă anumite momente. Ce ține de sex, orice bărbat poate să accepte. Nu este adevărat. Stai puțin. Depinde de care sex vorbești, da? Ok. Plus, nu chiar așa profund. Da. Dar ceva ce e prielnic pentru ambii, tot timpul se poate găsit. Deci, reamintesc, da, e foarte important când este bărbatul cu cifra conștiinței 7, pentru el femeia e ceva aparte. Nu ca așa, dar aparte. Intouchable. Da. Nimeni nu are dreptul să pună mâna, nici privirea pe femeia mea. Eu nu am dreptul să fac ceea ce fac cu alte femei, cu femeia mea. Asta nu înseamnă că ei tot timpul se duc la alte femei. Este și acea educație, da? Acea spiritualitate. Nu e spirituală, asta e jumătatea mea. Da? Eu să o chinu, eu să nu știu ce. Dar când ei trec peste această barieră, femeia lor e cea mai fericită. Asta e cel mai important. Da. Trecem mai departe. Cifra conștiinței 8. Cifra conștiinței 8, cei născuți pe data de 8, 17 și 26. Da? Ei, așa, la noi este așa aberație, știi? Nu cu aberație. Contează să fie curat, alb. Sunt destul de duri în sex. Ei nu au timp. Dacă, de exemplu, bărbatul e cifra 8, femeia cifra 2, femeia cifra 2, niciodată nu o să primească satisfacție, pentru că bărbatul tot timpul se grăbește undeva. El are întâlniri, el are discuții, el trebuie fotbal, el trebuie să mănânce, el trebuie să ducă, trebuie nu știu ce. Și sexul face foarte, nu că e rapid, dar parcă nu te aștepți, nu planifici, nu reușești cu el să planifici. Eu am bătut, hai. Nu are timp să se axeze pe preludiu. Da, asta e timp pierdut pentru ei. Hai, mai repede și am plecat. Da, hai, mai repede și am plecat. Dar poate satisface femeia extraordinar de bine. Da, aici compatibilitatea o leacă mai slăbește între 8 și 2. Toate că la ambii le place sexul anal. Apropo, da? Cifra 8 e primii, pentru locul întâi care le place sexul anal. Și altfel ei nu găsesc satisfacție. Numai așa. Mai departe. Mai dur, iar sadic. Sadism aici trebuie să fie, trebuie să muște, trebuie să piște. Înțelegi? Și atunci când este cifra 5, spre exemplu, care tare e axată pe corpul meu, Doamne ferește să fie vovânătaie, da? Și interacționează cu bărbat cifra 8, care mai decât trebuie să o șleop. Un șleop din ăsta la fundișor. Shades of Grey, cum ar veni. Da. Apropo, acolo el e cifra 8, da. Da? Asta vreau să spun. Da. Iată așa modalitate, dar cifra 5 stai puțin, numai nu mișca, numai vezi să nu rămână semn, vezi nu... Iată aici depinde. Crede-mă, dacă ai permite cifrei 8, tu ai rămâne cu semne. Așa că cifra 5 e axată pe corpul lor. Da? Adică cel puțin măcar ceea ce e vizibil să nu se vadă. Și atunci se poate. Interesant, să zicem, potențialul
Iar jucării din astea destul de frumoase, nu pur și simplu vibratoare, acolo merge vorba, da? Niște frânghii, niște... Da, cifra 8, da, momentele astea. La fel, cifra 8 sunt perversiuni sexuale, prezente foarte des, perversiunile sexuale. Bărbat cu bărbat, bărbat cu femeie împreună, doi bărbați, o femeie, swinger împreună, schimbări, e ok. Nu că așa, dar e ok. Cele mai imaginații care un om, să zicem așa, care e axat pe familie, nu și-ar imagina, aici îi persistă. Ce să mai spun? Cred că deja vă dați seama ce gen porno din ăsta crud, da? Iarăși este aici, de ce nu? Nu știu, sar în cap toți, da? Că nu e așa. Nu e așa, voi nu știți. Tătă e așa. Da. Dar voi nu știți. N-ați încercat, știi cum? Da. Încă n-ai încercat. Aici este un moment... Până nu guși, nu știi dacă e bun sau nu. Dacă îți place, de fapt. Nu dacă e bun sau nu, dacă îți place. Da. Este o diferență. Când merge vorba despre femeile cu cifra conștiinței 8, aici e cea mai mare problemă și suferință la ei. Aceste femei sunt pe locul întâi între femeile nesatisfăcute, care nu primesc orgasm și trăiesc cu soții lor ani la rând și dacă au avut o dată, 2, 3 ori, hai maxim, orgasm. Wow! Da, și așa se întâmplă. Și foarte des se întâlnește așa ceva. De ce? Fiindcă femeia are atâtea gânduri în capul său, ea are și copii, și serviciu, și casă, și mâncare, și nu știu ce, ea nu se poate relaxa în sex. Parcă bărbatul e aici, dar gândurile ei, nu știu unde sunt, unde vrei, numai nu aici. Da? Că nu are timp, trebuie să reușească, hai bărbații mai repede. Da? Și nu primește satisfacție. Și iarăși bărbatul e de vină, iară că nu știu ce acolo, nu suntem compatibili. Tăiată e compatibil. Pur și simplu tu nu știi cum să gestionezi acest proces. De exemplu, cea mai recomandabil, nu degeaba, este sexul anal sau sexul pe la spate, când merge vorba despre femeia cu cifra 8. Au pus capul în pernuță. Nu vezi pe nimeni, n-auzi nimic și plânești plăcere, știi? Dar așa te-ai uitat la bărbatul tău și el am și termină, gata, gândurile s-au dus și satisfacția corporală la fel, tot cu gânduri s-au dus. Băieții știi de aici așa că bărbații care aveți femei cu cifra 8 acasă, născute pe data de 8, 17, 26, organizați totul așa ca femeia voastră să se relaxeze un pic. Duceți copiii la bunica, la grădiniță, duceți-o la hotel. Duceți-o la hotel, de ce nu? Ca ea în sfârșit să se relaxeze și mental. să vadă praful de pe oglindă. Da, dacă au văzut, gata, e că acolo trebuie să șterg, acolo trebuie să fac, asta n-a reușit, ca ea să se relaxeze mental. Da? Și atunci o să vedeți ce plăcere primiți cu aceste femei. Dar femeia asta, dacă o satisfaceți, gata, sunteți regele ei pe toată viața. 9. Cifra conștiinței 9. Sunt cei care sunt taxați pe adrenalină. E ca sexul plin de adrenalină în avion, la înălțimi, în copaci, în tfari, în ascensor, pe ultimul rând la cinema și așa mai departe. Acolo unde e adrenalină, cineva mușa să mă vadă, e vijor, știi? Cum se ridică sângele, da? Cât femeile, cât și bărbații? Cât și femeile, cât și bărbații. Este momentul foarte important anume la bărbați. Bărbații, când se aprinde, când se ridică, tu atunci trebuie să fii gata. Să ridici fusta. Că dacă zici, stai puțin să culc copiii, ei să vii acolo, n-ai să mai ridici nimic. Ești chinui și n-ai să poți ridica. Înțelegi? Că acolo când s-au ridicat, atunci trebuie să fie. Da? Și deci, nu degeaba cu lângă așa bărbați, e ceva, viața e interesantă, știi? Unii la apucă acolo și nu contează în ce loc este, în ce împrejurări și e interesant. Da? Sunt multe femei care acceptă momentul ăsta și iar e binevenit, poftim, de ce nu? Pentru cei care, stai, dar ce o să zică mama? Dar stai că masca de călugăriță încă stă tare bine peste mine. Nu o să accepte așa ceva. Cum așa? Dar cum în mașină? Dar cum aici? Nu, dar Doamne ferește. Am înțeles. Sunt foarte activi sexual. Astea nu e persoana care se limitează la o dată pe zi. Da? O dată
5 minute pauză, hai mai departe, mai ales femeile. Ok. Mai ales femeile. Cred că acest episod va fi vizualizat de foarte multe ori de aceeași persoană. De aceeași persoană, da. Eu cred că să-și ia notițe. Eu vă recomand să vă luați un carnețel și să vă luați notițe, toate cifrele, tot ce le place, tot ce vă place, ca să nu pierdeți cumva o plăcere a vieții. Corect. Să știți cum să dirijați cu plăcerile partenerului și partenerii, da? Atunci când ambii parteneri primesc plăcere la maximă, asta e incomparabil, da? Ajungi în ceruri, alte planete în proces. Deci, draga mea, noi am descifrat cifrele dintr-o extremă în alta, dar mie îmi plac extremele, după câte am înțeles, din cifra 5. Ce să mai, pe final, ce secrete să le mai dăm? Hai, un secret, știi, ambalat frumos, cum îmi place mie, perfect. Un secret, dar să rămână secret. Repede. Legat de ce? De sex, evident. De sex! Legat de sex. Hai să spunem care cele mai compatibile cifre sunt. Nu cele de aceeași cifră, dar care și cu care. Repede, așa o... Cifra 1 e compatibilă cu toți. Cu toți. Exact. Asta. Absolut. Okay. Cifra 2 poate să nu fie compatibil cu 9 și cu 8. Ok. Toate că dacă se înțeleg, compatibilitatea e superbă, da? Ok. Cifra 3, iarăși, e compatibilă cu toți absolut, mai ales cu cifra 4, că anume cu cifra 4 femeia acolo obosești ghinișor, credeți-mă, că nu-i să o satisfaci în 5 minute, deloc. Okay. Nici cifra 3 nu e persoana care în 5 minute termină, să zicem, da? Adică cele care simt că au nevoie de asta, un sex mai îndelungat, garantat lângă cifra 3 îl găsiți. 4. Cifra 4, în primul rând, cu cifra 3, cifra 7, compatibilitatea în sex e superbă, da? Cifra 5, nu chiar cu toți, dacă partenerul, dacă vorbim despre femei, respectă cerințele ei, compatibilă cu toți. Dacă partenerul are anumite rezistențe, retenții, viziuni, atunci nici nu-i compatibil, e normal că nu e compatibil, pentru că oricum cifra 5 trebuie să fie satisfăcută. Cifra 6 este momentul că iarăși cu cifra 3 e mai greu, că prea obosești, nu e atât de confortabil o oră întreagă să fie în acțiune, da? Și obosești, ei asaxați pe confort. În rest, cu celelalte cifre sunt superbe. Cifra 8 pe toate le rupe. Ok. Așa? Și cifra 9 iarăși, dacă doar iarăși cu același doi, da? Sunt un pic incompatibili. În rest, totul e ok. Draga mea, îți mulțumesc foarte mult și cred că va exista și episodul 2 cu tine în curând, la cererea celor care ne vor privi în câteva zile. A fost un episod foarte distractiv și foarte interesant, foarte misterios, așa că eu vă doresc vizionare plăcută, neapărat să luați notițe și ne vedem în următorul episod. Vă mulțumesc!